Salut! Când timpul tău e limitat, dar vrei să pregătești ceva delicios, trebuie să încerci rețeta asta. Un tort simplu, rapid, cu plat crocant și cel mai cremos mus de ciocolată. Vei avea nevoie de 50 de grame de ulei de cocos sau unt vegan topit, 300 de grame de granola unison și 100 de grame de curmale, pe care le vom mărunți apoi la blender. Cam așa trebuie să arate blatul după ce l-am mixat alături de curmale. Vom așeza blatul în formă, presându-l ușor. Eu am folosit o formă de 16 cm. După ce am terminat cu blatul, ne vom apuca de cremă, pentru care am folosit produse cumpărate din Lidl. Vom avea nevoie de o conservă de lapte de cocos și vom folosi doar partea grasă, 180 de grame de ciocolată cu alune de pădure vegană și 50 de grame de ciocolată amăruie. Vom topi ciocolata în Thermomix. Dacă nu aveți Thermomix, puteți topi ciocolata pe baie de abur, amestecând continuu cu untel. După ce s-a topit complet, putem adăuga crema peste blat. Lăsăm apoi tortul minim 4 ore sau peste noapte la congelator, îl tăiem în felii și apoi este gata de savurat. Deci chiar foarte bun! Trebuie să-l încercați! Poftă bună!